decălești. Lanțul nu se decălește. Și la mașină trebuie să știi să-i faci un mic ceva din el. Adică un cam standard, 30 la mașină. Dar chestia e că cea mai bună apuțire este la pilă. Cum jonglezi din mână la pilă și cum îi faci unghiul, nu poți să faci la mașină. Dar la mașină depinde să te bagi tare, să-l tocești foarte rapid. Deci, de reținut, cea mai bună apuțire este la pilă. Nu e și la mașină, dar nu este cum faci la pilă.